Loredana Groza a ajuns ieri la spital. Organismul i-a cedat, urmarea spectacolelor maraton susținute în ultima vreme, fiind una dintre cele mai solicitate artiste în vară la concerte și la cumetrii. Cândreața s-a pozat alături de cadrele medicale și a postat pe Facebook un mesaj scurt, deloc alarmist, privind starea ei de sănătate, dar și câteva cuvinte în care le mulțumește fanilor pentru grija care o poartă. Mă simt mai bine. Vă mulțumesc pentru toată grija și sprijinul acordat. Toată dragostea și recunoștința mea, a scris Loredana Groza. Surse din Antena 1 au făcut declarații cu privire la starea de sănătate a blondinei. Se pare că este vorba doar despre o cădere de calciu, de la oboseală, și s-au făcut perfuzii și analize. Să sperăm că nu este ceva mai grav. A muncit foarte mult în ultima vreme, a avut multe contracte, este foarte obosită, organismul a cedat. Aceleași surse au mai menționat că sunt șanse de 80% ca Loredana Groza să fie exclusă din componența echipei emisiunii Next Star. Se dorește să fie adus cineva din zona muzicii populare românești. Sunt trei vedete propuse: Maria Cârneci, Sofia Vicoveanca și Vlăduța Lupău. Maria Cârneci a mai făcut parte din acest juriu, este empatică, are lipici la copii, iar Vlăduța Lupău este una dintre cele mai frumoase soliste din noua generație de artiste de muzică populară. Loredana Groza este foarte talentată, dar venea îmbrăcată cam indecent pentru o emisiune pentru copii, i s-a atras adesea atenția, au declarat surse din Antena 1. Încă de acum 4 luni se discuta despre posibila înlocuirea Loredanei Groza din cauza ținutelor vestimentare extrem de decoltate, cu vedere la bustul impozat. Cum era și firesc, părinții și bunicii micuților participanți comentau că, deși este simpatică și talentată, diva nu prea se potrivește cu formatul emisiunii concurs.